timp de 30 de ani, Sindicatul Liber al Navigatorilor a organizat la sfârșitul fiecărui an o petrecere dedicată copiilor membrilor acestui organism, în care invitatul special a fost chiar Moș Crăciun. Excepție nu a făcut nici acest an, astfel că sâmbătă copiii însoțiți de părinți au umplut incinta pregătită să-i găzduiască. A fost magie, pictură pe față, tonomat de poze și multe baloane, globulețe și beteală. Dar aceasta a fost încălzirea înaintea momentului mult așteptat, sosirea moșului cel darnic. În mijlocul veseliei celor mici, președintele SLN, Adrian Mihălcioiu, a făcut o scurtă prezentare a activității sindicatului pentru anul ce mai are puțin și se încheie. În anul acesta am demarat proiectul SkillSea, un proiect de unificare a învățământului maritim în toată Europa. Am negociat toate contractele colective de muncă pentru aproximativ 5.000 de navigatori români și peste 120 de nave care sunt incluse în aceste contracte colective de muncă. Numărul navigatorilor implicați în atacuri piraterești au fost de 26, au fost deținuți 3, au fost eliberați 3, niciunul nu este în prezent în custodia piraților. La sunetul unui veritabil clopot de navă s-a auzit și salutul lui Moș Crăciun. Petrecerea s-a încheiat cu un program de colinde pregătit de copii. Sindicatul Liber al Navigatorilor din Flota Maritimă Comercială, SLN, este organizația profesională reprezentativă la nivel național a navigatorilor maritimi din România. A luat ființă la 26 decembrie 1989 în urma adunării spontane a navigatorilor din portul Constanța și s-a înregistrat cu personalitate juridică ca primul sindicat din Constanța cu hotărârea judecătorească numărul 1 din ianuarie 1990.